pizdă de categoria întâia. E pizdă de fată mare, dulce roză ca o floare. Pizdă cu sublimă soartă ce învie cu la moartă. Bulbucată drăgălașă ca o rumenă cireașă, cu rumene buzișoare, cum se închid și se desfac, îți mi-ar da publica. Vorba de categoria a doua. E o pizdă disperată, chiar la apogeu băgat, pizdă de damă gătită, pizdă de damă râjită. Pizdă cu semețe buze care nu admite scuze, are și contur și prag, așa pizdă pus cu drag, are tot ce trebuiește celui care o buze. E slobos, te pierzi din fire și-i tot fute, nu știi. Pizdă de categoria 3. Petruța! Vreți la întâia? Este pizdă de aia bună, adâncă cât o fântână. Fiecare pătrund, nici de cum nu-i dau de cum. Ca să o să-i dai de cap, să despule cap la cap. Ca să reușe să o freci, îi bași pulă de 50. De-aia nu să spune, știi că este categoria 4. Dar nu să nu vă supărați. E pizdă cu suflere ce taie tot pe unde trebuie. Aia e spânzură și o moară pula care nu se scoală. La puta tipelat să nu pută a căcat. Asta e pizdă democrată cu hai mă lumea afară. Pizdă categoria 7. Asta eu. Mai există printre craci pizdă în care să te caci. Neagră largă și lățoasă, murătură puternică. Și un indic moț de cucare. Stă de strajă barosan, cu buzele răjite ce să freacă post pe aici. În zadar ca o strâmtoarea, că te apucă și putoarea, de pizdă și de cur, până să învârte dânsul. Ce nas frumos! Că mă iubește, bă, asta iubire, dacă l-am scos pe asta pe CD, jur, tu n-auzi. Aoleu. Sau nu așa, Am mai spus aseară unul cu patentul că mă duc cu ăsta în față aici. tu nu mai are, a vrut să tragă și celălalt. Sper să nu te superi, că te put. Vezi că ce să trăiești. Te trezi, Baltarul. Îl are mare mă. Ce mi-a făcut ăștia, mă? Nu. Hai, mă, lasă. Nu, Alex. Bine, ești la televizor.